Et les frères ont tous souhaité à main levée donner les citations aux frères de la Smet Cluj, mais des frères de Roumanie aussi en général. Și frații de acolo, de la convenție, au ridicat cu toții mâna pentru a transmite salutările lor, fraților din România și în special fraților din Cluj. Donc, les citations, premièrement, qu'on pourrait lire, première c'est de notre assemblée, qui est un verset et un cantique. Le premier, c'est le psaume 91. Deci, adunarea noastră a dat ca și salut psalmul 91 Le cantique également 87, si doit-il me conduire, je pense. și cântarea numărul 87, dacă nu ne înșelăm, cred că este El conduce orice cuget. Et mon papa, le frère en Christ, frère Paul Brichy également, au nom de la famille, aussi donné les cantiques, le chapitre de Matthieu, chapitre 6. Și tatăl nostru, fratele Paul Briși, în numele familiei, a dorit să vă salute de asemenea cu Matei, capitolul 6. Quelques-uns d'entre vous ont demandé également des nouvelles de la sœur Julienne. Unii dintre voi ați întrebat despre sora Julienne, sora lui Jeremy. Dernièrement, je pense que beaucoup d'entre vous sont au courant qu'elle est actuellement sous traitement pour un cancer. Poate că voi știți, majoritatea dintre voi, că ea este actualmente sub un tratament pentru cancer. Le pire du traitement est passé. Cea mai grea parte a tratamentului a trecut, deci a terminat tratamentul. Elle a beaucoup souffert physiquement, elle a eu beaucoup de douleurs également. Și a suferit foarte mult fizic din cauza acestui tratament. Dieu merci, elle a montré un très bon exemple de foi. Dar mulțumim Domnului că, în ciuda acestui fapt, ea a arătat un exemplu foarte bun de credință. Je suis très reconnaissant au Père Céleste qu'elle prend leçon de ses expériences. Și sunt foarte recunoscător Tatălui că poate să ia învățăminte, să spun așa, sau lecții din experiența sa, malgré que le traitement fut très dur. În ciuda faptului că a fost destul de greu. Et là, actuellement, elle se sent mieux. Și acum se simte mai bine. Et elle donne bien sûr une citation avec son frère, le frère Tim. Și a dorit și ea să vă transmită salutările, ea și soțul ei, fratele Tim din America, să vă transmită salutări. Je voudrais vous faire partager un... Je ne sais pas si j'oublie quelque chose, je pense que non. Nu cred că am uitat ceva. Donc on va aborder un sujet qui pour moi est un peu de circonstance, un peu de ce qui a touché plus ma famille, mais je pense qu'il pourrait aussi toucher beaucoup d'entre nous. Astăzi o să vorbim despre o lecție datorită faptului că această experiență a atins familia noastră, dar cred că și pe unii dintre voi Et je sais que très certainement chacun d'entre vous ont des expériences. Și cred că fiecare dintre voi individual aveți experiențe. Le thème que je voudrais aborder deci tema sau titlul est issu d'un verset que je voudrais faire partager. Este dintr-un verset de 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16 à 18. 2 Corinteni capitolul 4 versetul 16 la 18. 2 Corinthiens 4 16 à 18. Dacă un frate vrea să citească. 2 Corinthiens 4 16 à 18. Îmi dorește un frate sau 2 Corinteni 4 16 la 18. De aceea noi nu cădem de oboseală, căci chiar dacă omul nostru de afară se trece, totuși omul nostru dinăuntru se înnoiește din zi în zi, căci întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă,
Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la cele ce nu se văd, căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. Le thème que je voudrais partager, c'est sur les souffrances. Deci tema care aș dori să o împărtășesc cu voi este despre suferințe. Dans ce verset, nous voyons le grand courage chrétien que mettent en évidence les paroles et actions de l'apôtre Paul. Aici, în aceste versete, vedem credința și curajul apostolului Pavel. Il a enduré beaucoup de souffrances physiques ou morales. El a îndurat multe suferințe, atât fizice cât și morale. Expérimenté des expériences éprouvantes et pourtant il écrit El a experimentat grele încercări și totuși a scris. c'est pourquoi ne perdons pas courage. De aceea noi nu pierdem curajul. Perdons pas courage. La noi este nu cădem de oboseală. În francez este nu ne pierdem curajul. Deci nu cădem de oboseală. Et même lorsque l'homme extérieur se détruit, Și chiar dacă omul dinăuntru trece, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. omul cel nou se înnoiește din zi în zi. Et c'est ici que se trouve le secret en la matière, c'est-à-dire le renouvellement de l'homme intérieur. Și aici este secretul acestui verset, deci reînnoirea noi creaturi, a omului nou. Le renouvellement de l'homme intérieur, c'est-à-dire la nouvelle créature, oui, comme tu l'as dit. Deci, cum s-a spus, reînnoirea noi creaturi. Les tribulations de l'homme extérieur auraient été en effet de terribles expériences s'il n'y avait pas l'homme intérieur. Dans le sens que si le fait qu'il y ait l'homme intérieur, du moins, nous aide dans notre consécration. Faptul că este acest om nou, omul nou, ne ajută, aceasta ne ajută în experiențele și încercările grele, omul cel nou. S'il n'y avait pas cet homme intérieur, Dacă acest nou om nu ar exista, nous serions très certainement découragés, am fi cu siguranță foarte descurajați, disperați, désespérés, et pour nous, c'est différent. dar pentru noi este diferit. Nous avons l'assurance de ces paroles qui nous sont données par l'apôtre Paul. Avem asigurarea care ne este dată prin cuvintele apostolului Pavel, Comme l'apôtre le dit, c'est pourquoi ne perdons pas courage. cum spune apostolul aici la început, de aceea noi nu cădem de oboseală. L'homme intérieur, c'est-à-dire la nouvelle création, la nouvelle créature, Omul cel nou, noua creatură, a l'assurance divine que si Dieu est avec lui, are asigurarea divină că dacă Dumnezeu este cu el, toutes les oppositions qu'on peut avoir autour de nous sont insignifiantes. toate opozițiile sau opozițiile care le-am avea din exterior sunt o nimica, sunt nesemnificative. L'apôtre Paul avait l'assurance que Dieu dirigeait toutes ses expériences. Apostolul Pavel avea asigurarea deplină că Dumnezeu îl conducea în toate experiențele sale Et pour son plus grand bien. și pentru binele său cel mai înalt. L'apôtre Paul avait aussi l'assurance du Seigneur Avea de asemenea asigurarea Domnului nostru que les gloires futures seraient proportionnelles aux épreuves endurées. că gloriile viitoare vor fi deasupra încercărilor. Cela veut tout simplement dire que plus grandes seront les souffrances et plus grande sera la récompense. Adică vrea să spună că cu cât încercările, cu cât probele vor fi mai grele, cu atât recompensa va fi mai mare. Nous avons ici le secret du grand zèle de l'apôtre Paul pour Dieu, pour l'Église et pour la vérité. Aici vedem care este secretul zelului apostolului Pavel
pentru biserică și pentru adevăr. Il supportait tout El suporta totul, el îndura totul, donc il supportait tout. Dieu vivait une double vie, dans le sens qu'il était l'homme, qui était Saül de Tars, El avea, să spunem așa, ca o viață dublă. Era Saul din Tars l'apôtre Paul, et donc Saül de Tars et l'apôtre Paul, le serviteur de Dieu, și Pavel, servitorul lui Dumnezeu. la nouvelle créature en Jésus-Christ. Noua creatură în Isus Hristos. Mais le monde ne le connaissait pas ainsi en tant que serviteur de Dieu, en tant que nouvelle créature. Dar lumea nu-l cunoștea ca și nouă creatură, ca și servitor al lui Dumnezeu. Mais l'apôtre Paul Dar apostolul Pavel connaissait que il y avait un combat en lui-même. știa că este în el o luptă. Un combat entre l'ancienne nature et la nouvelle, comme nous l'avons pu le lire dans le verset que nous avons lu. O luptă între noul și vechiul, așa cum am citit aici în verset. Comme c'est marqué ici, de même que notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle. Deci cum omul nostru de afară se trece, tot așa omul nostru dinăuntru se înnoiește din zi în zi. Nous voyons donc ici le combat Vedem aici que nous devons faire. lupta care trebuie să o ducem și noi. Le secret de l'expérience personnelle de l'apôtre Paul est accessible à tous les membres de la famille de Dieu. Și acest secret în experiențele sale personale al apostolului Pavel este accesibil, adică poate fi urmat de toți membrii familiei lui Dumnezeu. Il est accessible à tous les engendrés de l'esprit qui continuent à marcher fidèlement sur les traces de Jésus. Este valabil pentru toți cei concepuți de spirit care continuă să meargă pe urmele Domnului Isus Et d'être enseignés par sa parole. și se lasă învățați de cuvântul său. Nous avons une manifestation de la grande faveur divine Nous n'avons de manifestation aussi grande de la faveur divine que l'urge Jésus, la tête de l'Église et les apôtres, les premiers membres de l'Église. Nu este mai mare manifestare a favorii divine decât cea care o vedem, favoarea care o vedem că s-a manifestat în Domnul nostru Isus, care este capul bisericii, în apostoli și în primii membri ai bisericii. N'oublions pas l'endurance de l'apôtre quand nous lisons les paroles Să nu uităm răbdarea apostolului când citim în cuvintele din 2 Corinteni 4:17, que nos légères afflictions du moment présent că întristările noastre ușoare de o clipă produisent pour nous de la toute mesure un poids éternel de gloire. lucrează pentru noi o greutate veșnică de slavă. L'apôtre exprime la même pensée en écrivant à propos de la résurrection. Il déclare qu'il en sera de l'Église à ce moment-là. Apostolul declară privind învierea că va fi tot așa și cu biserica. Tous les fidèles seront glorifiés, honorés, bénis et rendus parfaits. Credincioșii vor fi glorificați, onorați și binecuvântați și făcuți perfecți. Mais non bénis au même degré, dans le sens, comme une étoile diffère en éclat d'une autre étoile, ainsi en est-il de la résurrection des morts. În sensul că așa cum o stea se deosebește în strălucire de o altă stea, așa este și cu învierea morților. La même leçon nous est donnée dans la prophétie de Daniel, qui se rapporte à la résurrection. Aceeași lecție ne este dată și în Daniel, capitolul 12, de la 1 la 3. Où les ressuscités sont illustrés par des étoiles dont la beauté et les éclats diffèrent. Cei înviați sunt asemănați cu stelele, a căror strălucire diferă. Daniel 12, 1 à 3.
Și o să putem să citim în Daniel 12, 1-3. În vremea aceea se va scula marele voievod Mihail, ocrotitorul copiilor poporului tău, căci aceasta va fi o vreme de strâmtorare, cum n-a mai fost de când sunt neamurile, și până la vremea aceea. Dar în vremea aceea poporul tău va fi mântuit și anume, oricine va fi găsit scris în carte. Mulți din cei ce dorm în țărâna pământului se vor scula, unii pentru viață veșnică, alții pentru ocară și rușine veșnică. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprihănire vor străluci ca stelele în veac și în veci de veci. L'apôtre Paul désirait participer avec le Seigneur aux souffrances. Apostolul Pavel dorea să participe cu Domnul la suferințele Domnului, pour pouvoir aussi participer avec lui aux gloires ca à să venir. poată participa de asemenea și în glorie cu El, să poată fi și în glorie cu El. Il se déclara volontaire et désireux d'achever en sa chair autant que possible ce qui manquait aux souffrances de Christ. El spune că dorea să împlinească ceea ce lipsea suferințelor lui Hristos, cu toții știm versetul din Coloseni. Quelque chose pour nous qui est difficile. Quelque chose pour nous qui est difficile. Ceva pentru noi ce este dificil, Mais pour l'apôtre, dar pentru apostol, mais nous devons le faire. și noi trebuie să facem de asemenea. Pour l'apôtre, les tribulations pour lui étaient une joie, Deci, cum pentru apostoli încercările erau o bucurie, sachant qu'elles produiraient en lui les fruits du Saint-Esprit pentru că el știa că aceste încercări vor produce pentru el roadele, fructele, roadele Spiritului Sfânt et le préparerait lui pour le royaume. și îl vor pregăti pentru împărăție. C'est quelque chose de dur pour nous, Poate mais pentru noi nous aceasta devons este greu, avoir ce même état Dar d'esprit que l'apôtre Paul avait. trebuie să avem aceeași stare de spirit pe care o avea apostolul Pavel, de a crede că aceste încercări produc pentru noi roadele Spiritului Sfânt. Rappelons-nous l'affirmation de la Bible de ce que ce n'est si nous souffrons avec Christ, nous régnerons avec lui. Să ne amintim cuvintele din Biblie care spun că dacă suferim cu El, vom și împărăți cu El. Nous sommes engagés de suivre notre Seigneur, donc nous devons, Noi ne-am angajat ca să-L urmăm pe Domnul nostru. si nous voulons le suivre, nous devons souffrir avec Christ et dans le but de régner avec lui. Deci dacă noi ne-am angajat să-L urmăm pe Domnul, ne-am angajat și să suferim Et si, ca să domnim cu El. et si nous souffrons, si nous mourons avec lui, nous vivrons avec Și lui. dacă suferim, dacă murim cu El, vom trăi cu El. On pourrait penser qu'il est facile de débuter dans la vie chrétienne quand tout est favorable. Am putea spune că e frumos să începem viața creștină când totul ne merge bine, când toate condițiile sunt favorabile, prielnice. Il pourrait arriver que certains courent activement pendant quelque temps, puis ensuite se lassent de faire le bien, comme nous l'avons lu dans la manne de ce soir. Și poate că De s-ar ferme. putea să ajungem că cineva, de exemplu, să alerge bine și să alerge mult, dar la un moment dat să se lase. L'apôtre ne paraissait jamais se fatiguer. Dar apostolul Pavel pare că nu se obosea niciodată. Toujours sur le qui-vive, peu importe si le moment le convenait ou pas. Indiferent dacă momentul era prielnic sau nu, Il était prêt à prêcher l'évangile era gata, era pregătit să predice Evanghelia en quelque endroit que ce soit, à tous Nord- ceux qui avaient une oreille pour entendre. ce loc, la orice ureche care era deschisă. Le secret de sa persévérance nous est donné au verset 18 de verset que nous avons lu. Secretul perseverenței lui ne este dat în versetul 18, care l-am citit, Nous regardons non point aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles. adică pentru că noi ne uităm la lucrurile care nu se văd. Deci, pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci ne uităm la lucrurile care nu se văd. Et que signifient ces paroles? Și ce înseamnă aceasta pentru noi? Elles signifient que Paul avait une vision spirituelle.
Adică pentru Pavel ce înseamnă aceasta? Înseamnă că avea o viziune spirituală. Il voyait effectivement des attractions terrestres, Vedea atracțiile pământești, comme c'est le cas pour nous. Je pense qu'on peut être cum attiré par des și choses pentru noi terrestres pot ici, fi atracții aici pe pământ, mais je Da. pense que l'apôtre ici, dar il voyait les apostolul attractions aici, terrestres, mais elles perdaient de leur pouvoir d'attraction à cause de cette vision qu'il avait devant lui. dar acestea nu aveau pentru el mare însemnitate din cauza că avea atracție pentru lucrurile cerești. À cause de sa perception des choses invisibles. Din cauza că se gândea la lucrurile care nu se văd. Et par l'œil de la foi, il voyait le Père Céleste, Și prin ochii credinței, el îl vedea pe Tatăl Ceresc, le Seigneur Jésus, pe Domnul nostru Isus, les armées célestes, armata cerească, le royaume à venir de gloire, împărăția viitoare de glorie, l'honneur, l'immortalité, gloria și nemurirea. et tout ce qui est autour de lui n'avait plus aucune importance. Și văzând toate acestea, tot ce era în jurul lui nu mai avea nicio importanță. Et chers frères et sœurs, je pense que c'est aussi un point qui devrait être, tout comme l'apôtre Paul aussi pour nous aussi. Și aceasta, dragi frați și surori, cred că ar trebui să fie și pentru noi, așa cum a fost și pentru Apostolul Pavel. Valabil și pentru noi. Que nous voyons, et je pense, je ne doute Și nu pas mă que nous le îndoiesc că Je ne noi o doute pas facem și noi mais aceasta. nous voyons par la foi les Que choses vedem qui sont devant nous, prin et nous focalisons credință. dessus, sans Și ne focalizăm, ne Nu- concentrăm pe lucrurile care le vedem prin credință. L'apôtre Paul, par la foi, voyait ce grand royaume millénaire. Prin credință, Apostolul Pavel vedea această mare împărăție milenară Se déployant devant lui, care se derula în fața lui et l'apôtre entendait l'invitation divine à devenir un héritier dans ce royaume. și Apostolul auzea această invitație de a fi moștenitor al acestei împărății, À être uni au maître et rédempteur comme co-héritier. de a fi unit cu învățătorul, de a fi comoștenitor. Il avait accepté cette invitation. Și a acceptat această invitație. Il s'était enrôlé sous la bannière du maître, S-a înrolat sub steagul învățătorului et il réalisait que toute autre chose dans le monde și își dădea seama că orice alt lucru în lumea aceasta n'avait pratiquement aucune valeur nu avea practic nicio valoare en comparaison des choses éternelles que Dieu avait promises. în comparație cu lucrurile veșnice, cu promisiunile veșnice pe care Dumnezeu le-a făcut. Il plaçait sa confiance dans la parole de Dieu. Își punea încrederea totală în cuvântul lui Dumnezeu. Bien sûr, il est de même pour nous, pour le peuple du Seigneur, pour nous tous ici présents, pour tous ceux qui se sont consacrés. Trebuie să fie valabil și pentru noi toți care suntem prezenți aici, pentru toți cei care ne-am consacrat. Nous pouvons voir les avantages de la politique, de la position sociale, des richesses, des affaires, etc. Putem să vedem, să facem comparație între avantajele politice, bogățiile, Richesses, affaires. afacerile acestei lumi, bogățiile, Mais toutes ces choses, ces ambitions terrestres, dar toate aceste ambiții terestre, ont peu de pământești, valeur, au foarte puțină valoare. car nous avons vu les choses célestes Pentru că les choses célestes avec la nouvelle vue de la nouvelle créature. Pentru că am văzut lucrurile cerești cu ochii noi creaturi. Pour l'homme naturel, l'argent a de la valeur, Pentru omul pământesc, pentru omul natural, banul are valoare. mais cet argent périra dans cette grande détresse. Dar acest ban va pieri în marea strâmtorare. Nous avons quelque chose de plus grande valeur qui est Noi au-delà de avem ce qu'on ceva voit là, mult mai valoros. et auquel nous travaillons tous. Nous avons quelque chose de plus valoros. Tu peux répéter s'il te plaît? Nous avons quelque chose de plus valoros. Nous avons quelque chose de plus valoros. Alors, ça je l'ai pas lu en fait, j'ai juste expliqué des pensées supplémentaires en fait. Tu peux répéter? Euh, Deci noi avem ceva mai valoros decât aceasta. În asta era, cred că, ideea. Dans le sens que toutes les richesses du monde périront dans la seconde détresse, et dans la détresse, et que nous avons devant nous quelque chose qui a de plus grande valeur et auquel nous avons fixé nos yeux devant. Da, deci noi avem ceva mai valoros decât toate aceste atracții pământești și spre acest ceva mai valoros ne-am ațintit privirea. Nos oreilles ont entendu le message divin.
Noi am auzit mesajul divin, nous avons été capables de discerner les choses de l'esprit, am înțeles lucrurile spirituale, les choses que Dieu en réserve pour ceux qui l'aiment. lucrurile pe care Dumnezeu le rezervă pentru cei care îl iubesc. Les choses que l'œil n'a point vues, Lucruri pe care ochii nu le-au văzut, que l'oreille n'a point pe entendues, care urechea nu le-a auzit et qui ne sont point montées au cœur de l'homme. și care la inima omului nu au ajuns. Verset qu'on peut lire, 1 Așa Corinthiens scrie 2, în 9. 1 1 Corinthiens 2, Corinteni, 9. nu știu dacă am tradus exact, dar versetul este în 1 Corinteni 2:9, după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce îl iubesc pe El. Nous réalisons de plus en plus que toutes les choses du présent monde mauvais ont un caractère temporel. Deci ne dăm seama că toate lucrurile pământești au sunt trecătoare, Qu'elles vont se dissoudre că ele vor dispărea avec la nouvelle dispensation qui est juste à la porte. cu noua dispensație, noua ordine care bate la ușă. Et que les honneurs et les pouvoirs terrestres perdent de leur valeur à chaque minute. Și că lucrurile pământești își pierd valoarea cu fiecare minut care trece. Au contraire, nous voyons que les choses que Dieu nous offre sont éternelles. Dar lucrurile și promisiunile pe care Dumnezeu ne le face sunt veșnice. Est-il étonnant que la Bible fasse valoir l'importance de la doctrine? Biblia, nu e de mirare că Biblia ne arată importanța doctrinei. Quiconque est bien instruit Cel selon care este bine instruit, bine învățat sau instruit, selon le véritable point de vue biblique est fort dans le Seigneur. este puternic, este tare. Quiconque n'a pas cette connaissance du royaume n'a pas la vue et l'ouïe spirituelle, Cel ce nu are această cunoștință despre împărăție, mais nous devons faire de notre mieux celui qui n'a pas cette connaissance du royaume, n'a n-are pas vu l'ouïe vederea spirituelle, și auzul spiritual, mais nous devons faire ce que l'apôtre nous demande. dar noi trebuie să facem Et ceea ce apostolul ne Je vais cere, encore relire ce verset. adică o să citesc ce spune aici. C'est pourquoi ne perdons pas courage. Deci să nu ne pierdem curaj, Et lorsque notre homme extérieur se détruit, deci să nu ne pierdem curajul și când omul dinăuntru trece, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. omul cel nou se înnoiește din zi în zi. Car nos légères afflictions du moment présent Căci întristările noastre de o clipă produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Parce que nous regardons nos points aux choses visibles, Pentru că noi ne uităm nu la lucrurile care se văd, mais à celles qui sont invisibles. ci la lucrurile care nu se văd, Car les choses visibles sont passagères et les invisibles sont éternelles. căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, iar cele ce nu se văd sunt veșnice. Je voudrais encore dire quelques mots encore. Aș vrea numai să mai spun câteva cuvinte. C'est une grande joie pour nous d'être ici parmi vous. Este o mare bucurie pentru noi să fim aici cu voi. Nous vous aimons beaucoup, Vă iubim mult, malgré que peut-être nous ne savons pas très bien le montrer souvent. deși poate că nu reușim așa bine să arătăm întotdeauna iubirea. Nous avons eu connaissance des expériences de chacun d'entre vous, de quelques-uns d'entre vous. Am auzit și de unele experiențe care sunt printre voi. Je veux que vous sachiez que nous vous gardions dans nos prières. Dar să știți că vă păstrăm în rugăciuni, ne rugăm. Les expériences que notre Père Céleste peut nous permettre peuvent être très difficiles, Experiențele pe care Tatăl Ceresc poate le permite pot fi poate foarte dificile, mais nous avons l'assurance que dar c'est pour notre avem développement, pour nous améliorer, asigurarea că sunt pentru dezvoltarea noastră, pentru ameliorarea noastră pour grandir davantage à l'image de notre Seigneur bien-aimé. și pentru a crește tot mai mult în asemănare cu Domnul nostru iubit. Et quelques-uns d'entre nous, on a eu connaissance de quelques frères qui sont déjà passés au-delà du voile dans l'Assemblée de Cluj. Și știm că am auzit despre unii care deja au trecut de aici din adunarea din Cluj. Nous espérons que ces frères sont avec le Seigneur. Noi sperăm ca aceștia să fie cu Domnul.
Mon souhait pour toute Și l'Assemblée, dorința noastră pentru toți din adunare, c'est que vous puissiez continuer sur ce chemin étroit, ca voi să puteți continua Toujours pe sur această cette cale course. îngustă, persévérer, să perseverați, să de ne pas perdre courage quand les épreuves pourraient peut-être nous écraser, Să nu pierdeți curaj atunci, poate când încercările vi se par că vă strivesc. Et je souhaite la bénédiction sur chacun d'entre vous. Și vă doresc binecuvântarea Ainsi qu'à Domnului moi-même. pentru Amen. fiecare dintre voi și pentru mine însumi. Amin.